Drag prieten, citindu-ți aceste versete din Biblie, sper să te ajute. Biblia este ca o hartă care ne ajută și ne ghidează în viață. Dumnezeu ne vorbește prin ea. Această prețioasă carte a continuat să-mi dea speranță, putere și direcție de-a lungul vieții mele de adult. Acum ești pe cale să începi și tu o aventură minunată. Te încurajez să citești aceste pasaje din Biblie în fiecare zi și să le păstrezi în inima ta. Fie ca ele să te apropie de Dumnezeu și de Fiul Său Iisus Hristos. Dacă nu ai făcut-o încă, te îndemn să-ți pui toată încrederea în Domnul Iisus ca mântuitor personal și să spui și familiei și prietenilor tăi despre El. Istoria creației. Geneza, capitolul 1, versetul 1 și capitolul 2, versetul 25. La început, Dumnezeu a creat cerurile și pământul. Pământul era pustiu și gol. Peste fața adâncului era întuneric, iar Duhul lui Dumnezeu plutea peste întinderea apelor. Atunci Dumnezeu a zis, să fie lumină, și a fost lumină. Dumnezeu a văzut că lumina era bună și a despărțit lumina de întuneric. Dumnezeu a numit lumina zi, iar întunericul l-a numit noapte. A fost o seară și a fost o dimineață, ziua întâi. Dumnezeu a zis să fie o boltă cerească în mijlocul apelor, care să despartă apele de ape. Astfel, Dumnezeu a făcut bolta și a despărțit apele care sunt sub boltă și apele care sunt deasupra ei. Și așa a fost. Dumnezeu a numit bolta cer. A fost o seară și a fost o dimineață, ziua a doua. Dumnezeu a zis să se adune la un loc apele care sunt sub cer și să apară uscatul, și așa a fost. Dumnezeu a numit uscatul pământ, iar apele care au fost adunate la un loc le-a numit mări. Dumnezeu a văzut că acest lucru era bun. Atunci Dumnezeu a zis să dea pământul vegetație, plante care să facă sămânță și pomi fructiferi care să dea rod cu sămânță în el, potrivit soiului lor. Și așa a fost. Pământul a dat vegetație, plante care fac sămânță potrivit soiului lor, pomi care dau rod cu sămânță în el, potrivit soiului lor. Dumnezeu a văzut că acest lucru era bun. A fost o seară și a fost o dimineață, ziua a treia. Dumnezeu a zis să fie niște luminători pe bolta cerului care să despartă ziua de noapte, ei să fie semne care să arate anotimpurile, zilele și anii și să slujească drept luminători pe bolta cerului ca să dea lumină pământului. Și așa a fost. Dumnezeu a făcut cei doi luminători mari, luminătorul cel mare care să stăpânească ziua și luminătorul cel mic care să stăpânească noaptea. A făcut de asemenea și stelele. Dumnezeu i-a așezat pe bolta cerului ca să dea lumină pământului, să stăpânească ziua și noaptea și să despartă lumina de întuneric. Dumnezeu a văzut că acest lucru era bun. A fost o seară și a fost o dimineață, ziua a patra. Dumnezeu a zis să mișune apele de viețuitoare și să zboare păsări pe bolta cerului deasupra pământului. Astfel, Dumnezeu a făcut creaturile cele mari din ape, toate viețuitoarele care se mișcă și de care mișună apele, potrivit felurilor lor, și toate păsările înaripate, potrivit felurilor lor. Dumnezeu a văzut că acest lucru era bun. Dumnezeu le-a binecuvântat zicând, fiți roditoare, înmulțiți-vă și umpleți apele mărilor, și să se înmulțească și păsările pe pământ. A fost o seară și a fost o dimineață, ziua a cincea. Dumnezeu a zis să dea pământul viețuitoare, potrivit felurilor lor, vite, animale mici și animale sălbatice, fiecare potrivit felurilor lor. Și așa a fost. Dumnezeu a făcut animalele sălbatice, potrivit felurilor lor, vitele potrivit felurilor lor și toate animalele mici care mișună pe pământ potrivit felurilor lor. Dumnezeu a văzut că acest lucru era bun. Atunci Dumnezeu a zis să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră, ei să domnească peste peștii mării, peste păsările cerului, peste vite, peste tot pământul și peste toate animalele mici care mișună pe pământ.
Astfel, Dumnezeu l-a creat pe om după chipul său, după chipul lui Dumnezeu l-a creat, bărbat și femeie i-a creat. Dumnezeu i-a binecuvântat și le-a zis: fiți roditori și înmulțiți-vă, umpleți pământul și supuneți-l. Domniți peste peștii mării, peste păsările cerului și peste toate viețuitoarele care mișună pe pământ. Apoi Dumnezeu a zis: v-am dat toate plantele care fac sămânță și care se află pe tot pământul și toți pomii care fac fructe cu sămânță în ele, ca să le aveți pentru hrană. Tuturor animalelor pământului, tuturor păsărilor cerului și tuturor animalelor mici care mișună pe pământ, care au suflare de viață în ele, le-am dat ca hrană toate plantele verzi. Și așa a fost. Dumnezeu s-a uitat la tot ce a făcut și toate erau foarte bune. A fost o seară și a fost o dimineață, ziua a 6-a. Astfel, a fost încheiată crearea cerurilor, a pământului și a întregilor oștiri. În ziua a 7-a, Dumnezeu își terminase lucrarea pe care a făcut-o. El s-a odihnit în ziua a 7-a de toată lucrarea pe care a făcut-o. Dumnezeu a binecuvântat ziua a 7-a și a sfințit-o, pentru că în ea s-a odihnit de toată lucrarea pe care a făcut-o în creație. Aceasta este relatarea creării cerurilor și pământului. Când Domnul Dumnezeu a făcut pământul și cerurile, pe pământ nu era încă nicio plantă verde, iar iarba câmpului nu încolțise, pentru că Domnul Dumnezeu nu dăduse încă ploaie pe pământ și nu era niciun om, pentru că omul încă nu exista ca să lucreze pământul, ci doar un abur se ridica de pe pământ și uda toată suprafața pământului. Atunci Domnul Dumnezeu l-a modelat pe Adam din țărâna pământului și a suflat în nările lui suflare de viață, iar Adam a devenit un suflet viu. Domnul Dumnezeu a plantat o grădină în Eden, în răsărit. Acolo l-a pus pe Adam, omul pe care l-a modelat. Domnul Dumnezeu a făcut să crească din țărâna pământului tot felul de pomi care sunt plăcuți la vedere și buni de mâncat. De asemenea, în mijlocul grădinii se aflau pomul vieții și pomul cunoașterii binelui și răului. Un râu curgea din Eden ca să ude grădina, iar de acolo se despărțea în 4 brațe. Numele primului braț era Pishon. El curgea împrejurul țării Havila, unde era aur. Aurul acelei țări era bun. De asemenea, acolo se găseau bedelion și piatră de onix. Numele celui de-al doilea braț era Gihon. El curgea împrejurul țării Cush. Numele celui de-al treilea braț era Tigru. El curgea la răsăritul Asurului. Numele celui de-al 4-lea braț era Eufrat. Domnul Dumnezeu l-a luat pe Adam și l-a așezat în grădina Eden ca să o lucreze și să o păzească. Domnul Dumnezeu a poruncit lui Adam: poți să mănânci din orice pom din grădină, dar din pomul cunoașterii binelui și răului să nu mănânci, pentru că în ziua în care vei mânca din el, vei muri negreșit. Apoi Domnul Dumnezeu a zis: nu este bine ca Adam să fie singur, îi voi face un ajutor potrivit. Astfel, Domnul Dumnezeu a modelat din țărână toate animalele câmpului și toate păsările cerului și le-a adus la Adam ca să vadă ce nume le va da. Și numele pe care Adam i l-a dat fiecărei viețuitoare, acela a rămas. Adam le-a dat nume tuturor vitelor, păsărilor cerului și fiarelor câmpului, însă pentru el nu s-a găsit niciun ajutor potrivit. Așa că Domnul Dumnezeu a trimis un somn adânc peste Adam, iar acesta a adormit. Atunci Domnul a luat una dintre coastele lui și a închis carnea la locul ei și din coasta pe care a luat-o din Adam, Domnul Dumnezeu a făcut o femeie și a adus-o lui Adam. Atunci Adam a exclamat: în sfârșit acesta este os din oasele mele și carne din carnea mea. Ea se va numi femeie, pentru că a fost luată din bărbat. De aceea, bărbatul își va lăsa tatăl și mama și se va uni cu soția lui, iar ei vor deveni un singur trup. Omul și soția lui erau goi, dar nu le era rușine.
Primii oameni păcătuiesc. Geneza, capitolul 3, versetele de la 1 la 24. Șarpele era mai șiret decât toate fiarele câmpului pe care Domnul Dumnezeu le făcuse. El i-a spus femeii: a zis oare Dumnezeu să nu mâncați din orice pom din grădină? Putem să mâncăm din rodul pomilor din grădină, i-a răspuns femeia șarpelui, dar Dumnezeu a zis să nu mâncați din rodul pomului care este în mijlocul grădinii, nici să nu-l atingeți, pentru că veți muri negreșit. Dar șarpele i-a zis femeii: nu veți muri nici de cum, dimpotrivă, Dumnezeu știe că atunci când veți mânca din el, vi se vor deschide ochii și veți fi ca Dumnezeu, cunoscând binele și răul. Când a văzut că rodul pomului era bun de mâncat, plăcut la înfățișare și de dorit să facă pe cineva înțelept, femeia a luat din rodul lui și a mâncat. I-a dat și soțului ei, care era cu ea, și a mâncat și el. Atunci li s-au deschis ochii și-au dat seama că sunt goi, au cusut la oaltă frunze de smochin și și-au făcut învelitori cu ele. Ei au auzit glasul Domnului Dumnezeu, care umbla prin grădina în adierea amurgului și s-au ascuns de Domnul Dumnezeu printre pomii din grădină. Dar Domnul Dumnezeu l-a chemat pe Adam și i-a zis: unde ești? Am auzit glasul tău în grădină, a răspuns el, dar mi-a fost teamă pentru că eram gol, de aceea m-am ascuns. Dumnezeu l-a întrebat: cine ți-a spus că ești gol? Ai mâncat cumva din pomul din care ți-am poruncit să nu mănânci? Femeia pe care mi-ai dat-o ca să fie cu mine mi-a dat din pom și a mâncat, a răspuns Adam. Atunci Domnul Dumnezeu i-a zis femeii: ce ai făcut? Șarpele m-a înșelat și a mâncat, a răspuns femeia. Domnul Dumnezeu i-a zis șarpelui: pentru că ai făcut aceasta, blestemat ești între toate vitele și între toate animalele sălbatice. Pe pântece te vei târî și vei mânca țărână toată viața. Voi pune dușmănie între tine și femeie, între sămânța ta și sămânța ei. Sămânța ei îți va zdrobi capul, iar tu îi vei zdrobi călcâiul. Femeii i-a zis: îți voi mări mult durerile nașterii. În durere vei naște copii. Dorința ta va fi pentru soțul tău, iar el va stăpâni peste tine. Iar lui Adam i-a zis: pentru că ai ascultat de soția ta și ai mâncat din pomul care îți poruncisem să nu mănânci, blestemat este pământul din cauza ta, cu trudă îți vei lua hrana din el toată viața ta. Spini și mărăcini îți va da, iar tu vei mânca din plantele câmpului. Cu sudoarea frunții tale îți vei mânca pâinea până când te vei întoarce în pământ, pentru că din el ai fost luat, căci țărână ești și în țărână te vei întoarce. Adam a numit-o pe Eva, soția sa, pentru că ea a fost mama tuturor celor vii. Domnul Dumnezeu a făcut haine de piele pentru Adam și pentru soția sa și i-a îmbrăcat. Atunci Domnul Dumnezeu a zis: omul a ajuns ca unul dintre noi, cunoscând binele și răul. Acum el și-ar putea întinde mâna să ia și din pomul vieții ca să mănânce și va trăi veșnic. De aceea Domnul Dumnezeu l-a alungat pe om afară din grădina Eden ca să muncească pământul din care a fost luat. După ce l-a alungat pe om, a pus la răsăritul grădinii Eden niște heruvimi și o sabie învăpăiată care se rotea ca să păzească drumul spre pomul vieții. Copiii lui Adam și Eva. Geneza, capitolul 4, de la 1 la 16 și versetele de la 25 și 26. Adam a cunoscut-o pe soția sa, Eva, iar ea a rămas însărcinată și l-a născut pe Cain. Ea a zis: am căpătat un om cu ajutorul Domnului. Apoi l-a născut pe Abel, fratele lui Cain. Abel era păstor, iar Cain plugar. După o vreme, Cain i-a adus Domnului o jertfă din rodul pământului, iar Abel i-a adus o jertfă din întâi născuți ai turmei sale și din grăsimea lor. Domnul a privit cu plăcere spre Abel și jertfa lui, însă spre Cain și jertfa lui nu a privit cu plăcere.
Cain s-a mâniat foarte tare și i s-a posomorât fața. Domnul i-a zis lui Cain: de ce te-ai mâniat și de ce ți s-a posomorât fața? Dacă faci ce este bine, oare nu vei fi primit? Dar dacă nu faci ce este bine, păcatul pândește la ușă, dorința lui este să te domine, dar tu trebuie să-l stăpânești. Cain i-a zis fratelui său, Abel: haidem să ieșim la câmp. Pe când se aflau acolo, Cain l-a lovit pe fratele său Abel și l-a omorât. Atunci Domnul l-a întrebat pe Cain: unde este fratele tău Abel? Nu știu, a răspuns el, sunt eu păzitorul fratelui meu? Domnul i-a zis: ce ai făcut? Ascultă, glasul sângelui fratelui tău strigă din pământ către mine. Acum ești blestemat de pământul care și-a deschis gura să primească sângele fratelui tău din mâna ta. Când vei ara pământul, el nu-ți va mai da recolta. Pe pământ vei fi un pribeag, un rătăcitor. Cain i-a spus Domnului: pedeapsa mea este prea mare ca să o pot purta. Din moment ce m-ai izgonit astăzi de pe fața pământului și trebuie să mă ascund de fața ta și să devin un pribeag, un rătăcitor pe pământ, atunci oricine mă va întâlni mă va ucide. Domnul i-a răspuns: nu va fi așa. Dacă cineva îl va ucide pe Cain, Cain va fi răzbunat de 7 ori. Domnul a hotărât un semn pentru Cain, pentru ca oricine îl va găsi să nu-l omoare. Cain a plecat din prezența Domnului și s-a așezat în țara Nod, la răsărit de Eden. Adam a cunoscut-o din nou pe soția sa, aceasta a născut un fiu pe care l-a numit Set, zicând: Dumnezeu mi-a dăruit un alt urmaș în locul lui Abel, întrucât el a fost omorât de Cain. Lui Set i s-a născut un fiu căruia i-a pus numele Enoș, atunci au început oamenii să cheme numele Domnului.